bună ziua și bună seara și bine ați venit la profesorul cu exerciții de matematică. Cu exerciții de matematică pentru clasa a 4-a. Da? Și am să încep cu chestia cu prăjiturile. Nu? Pe un platou sunt prăjituri. Așa. Daria se furișează și mănâncă 5 noimi din ele în prima zi. 5 noimi din ele. În a doua zi mănâncă 3 pătrimi din ele. Acum mi-ați dat ușor. Da. Nu ați mai fost cu... Pe 10. Așa, 3 pătrimi din ele. Din rest. Din rest. Ce a rămas, da. Din ce a rămas. A treia zi. O jumătate din restul anterior și constată că pe platou mai sunt 20. 5 prăjituri. Metoda dumneavoastră plastică. 5 sau 20. Da? 5 sau 5 prăjituri. Așa. Câte prăjituri au fost la început? Mă lăsați singură. Da, te las, dar și vorbești cu voce. Adică gândești cu voce, vreau neapărat. Da. Facem segmentul acela mare, întregul și îl împărțim da. În nou. Deci ne închipuim că pe platou au fost atâtea prăjituri. Da, 6, 7, 8. Și împărțim în 9. Și împărțim în 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 5 dintre ele au fost mâncate. Deci 5 dintre 5 părți, nu? Că 5 da, noi. 5 părți sunt mâncate în prima zi. 1, 2, 3, 4, 5. Ce rămâne? Ăsta e restul. Au fost 4. Coborăm tot așa 4. Împărțim în 4 și luăm 3 din ele. Deci, coborăm segmentul care a rămas ăsta. Da. Și mănâncă 3 pătrimi. Înseamnă că îl împărțim în 4. Bafta avem că tot 4. Domnul profesor, mi-am dat seama. De atunci te dai seama de când am formulat problema, da? 3 pătrimi din... Deci mănâncă 3 pătrimi din rest. Și mai rămâne una și aceea și una acest... o împărțim în două. Da. Și o jumătate este 5. Deci asta care rămâne, asta e restul. Și mănâncă jumătate din ea. Deci este 5. Și... așa că un segmentel din ăla e da. 10. Deci 5 este restul al treilea. Ăsta este primul rest, iar 1. Nu, cred că iar 2 ăla. Ăsta este iar 1. Da. De fapt, ăsta este da. Iar 1. Și mă dau acum răspunsul. Iar 1. 90 era. Ăsta este iar 2. Și ce a rămas este iar 3, da? Ăsta este iar 3 de aici. Da. Iar 3. Și iar 3 fiind 5, tu ai dublat repede și ai zis 10, ar fi un segment. Am dat seama cu segmente 10. 10 ori 9, 90. 10 ori 9, 90. Deci răspunsul corect, ăsta este 90 de prăjituri. Bun, 90 de prăjituri a fost inițial. Asta pentru că eu am fost drăguț pentru început, și între 5 și 9, 4, am păstrat restul ăsta perfect, tot de 4, și în etapa a doua ți-am vorbit de 3 pătrimi, deci dacă spuneam 3-5-5, complicam problema foarte tare, cum o să o complicăm îndată în etapa următoare, și dacă am păstrat 4 acela ca numitor, am mers foarte bine. Între 3 și 4 este 1, și pe ce am împărțit-o în 2, nu?
Și atunci tu te-ai întors înapoi și mergi foarte, foarte frumos. Deci, Darian, eu vreau să remarc faptul că în timpul lucrului fracțiile și astea au o logică. Nu ne-am apucat de făcut operații cu fracții și tot felul de lucruri, decât în baza unor situații practice, concrete. Și acum mai avansez încă o problemă. Fac aceeași problemă, dar pun aici 3-5, cum ți-am și promis. Deci, ce înseamnă? Că, Daria, în prima zi, 3, 5 pe 9 din prăjiturile care sunt, în a doua zi, 3-5 din ce a rămas, și în a treia zi, o jumătate din restul anterior. Păstrez pe asta. Întrebarea este... A, trebuie să spun aici câte prăjituri... Las 5, să vedem dacă merge problema. Vreau să mai fac încă o chestie, să văd dacă problema merge în virtutea ceea ce înseamnă orice număr aș pune aici. Da, orice număr aș pune aici. Da. Să vedem dacă problema are logică. Păi, mai întâi așa, păstrăm segmentul în mare. Segmentul mare îl împărțim în 9. Da. Dar ștergeți ce am mai făcut acolo. Deci tot ce am făcut de desubstanță, că problema este schimbată în conținut din cauza că spun 3-5 din ce a rămas. Și ștergând acelea, avem... Tu faci din nou probleme. Da. Segmentul. Ok, dar bun. Mulțumesc, mulțumesc. La revedere. Așa. Așa și luăm. Și am luat 5 și... Cum am luat 5? A, 5 din 9, da. Da. Și apoi luăm 3 pe 5. 3 din 5. 3 din 5. Și noi ne-am mai rămas 4. Aici e momentul. Asta. Că acest segment acum, care reprezintă restul ca mărime, Daria, da? Segmentul ăsta este restul de aici. El ar trebui să-l împartă în 5. Stați! Mi-am dat seama. Cum? Partea aceea, încă părticica aia e 5. Care părticică? Adică dacă, deci noi, dumneavoastră, aici mi-ați dat, acolo mi-ați dat 3 pe 4 și acum ați mai cu 3 pe 5. Și noi acolo mai avem așa un segmentel mic. Și ăla e 5. Hai, nu-i târziu acela. Aici suntem în momentul critic. Foarte dificil. Pentru că, Daria, ideea de a-l împărți pe ăsta în 5 rupe legătura cu segmentele de mai sus. Da. Și avem ești un plus. Moment critic. Foarte dificil. Critic. Păi, punem... Mă gândesc în timpul ăsta. Mă gândesc cum să fac accesibilă chestiunea ca să putem ieși din încurcături. Suntem într-un moment dificil. Super dificil. Super dificil. Să împărțim segmentul în 5, ce a rămas? Păi ăsta, dacă împărțim în 5, stricăm legătura cu ăla. Stricăm? Da. De aceea mă gândesc să împar pe fiecare în 5, de la început. De la început. Tot? Adică, bun, împart numai pe ăsta. Fiecare în 5. Deci, atenție, copii exact pe asta de aici. Uite, dar adun pe care da. Copii pe cele 4 părți. 1, 2, 3, 4. Da. Fidel, adică aceeași lungime, da? Hai să facem asta prin... marcând cu culoare diferită. Adică acea culoare de sus, hai să zicem așa, că am reluat perfect împărțirea de acolo. Restul. Și acum, pe fiecare din acestea împărțim în 5. Pe fiecare segment. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3,
4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ideea fiind aceea că am nevoie de cincimile acelea. Da. Din chestia asta a făcut, da? Acum, așez 3 pe 5. 3 pe 5. Așa. Ia să vedem cum gândim acum. Le luăm câte 3 din fiecare cincime? Asta. Câte bucăți de astea micuțe avem în momentul de față? Avem 20. 20? Da. Și acum, hai să împărțim la, pe 20 ăsta, câți 20 segmente acelea, la 5. Adică 4. Și înseamnă câte 4 segmente înseamnă? 5. O cincime. Da. Da? Dacă câte 4 într-o cincime, acolo trebuie să luăm 3 de aceste câte 4. 3 ori 4, 12. Și rămân 8. Deci, practic, noi facem acum 3 cincimi din 20. Câți 20 de segmente este? 3 cincimi. Așa că e 20. Adică 3 cincimi, practic. Adică 20 împărțit la 5, 4 ori 3, 12. Deci 12 sunt astea. Aici sunt 10 și cu 2, 12. Până aici, așa, segmentul ăsta, ca lungime până aici, ar reprezenta cele 3 cincimi din câte? 3 cincimi? 3 cincimi din 3. Din segment, din restul ăsta, da? Din ăsta. Din tot restul, pardon. Asta a fost tot restul, după ce am mâncat pe cele 5 noimi. Mi-au rămas 4 noimi și am mâncat acum 3 cincimi și ăsta este restul al doilea, da? Îl copiem dedesubt. Perfect. Format din câte? Din câte segmente de acestea? Ia uitați-vă. Din 8. Au fost 20, am luat 12. Așa, 8. Și acum îl împărțim, îl preluăm și îl împărțim în 8. Foarte bine, una. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Da? Ăsta este restul al doilea, da? Da. Și din el luăm jumătate. Adică luăm 4. Adică luăm 4. Sigur că da. Și ne rămân 5. 4. Ba nu, ne rămân 4. 4. Că am luat jumătate. Jumătate. Deci a fost 8. Și am luat jumătate. Nu spun că dacă luăm jumătate, noi acolo ne rămâne 5 după problemă. Așa. Deci ăsta s-au consumat. Așa se consumase și celălalt în partea anterioară, nu? M-am gândit împreună. Și au rămas ăstea cât? 5, da? Și atunci, 8 din acelea, 8 liniuțe, să spunem așa. Ca adică să fie, un segmentel și ceva. Fost, bun ar fi fost să fi dat 4 sau 8. Ca să văd da, cât... Deci să nu rămână 5. Să nu rămână 5. De aceea am întrebat mai devreme, o fi bine cu 5 de sau bine. Trebuie să modificăm? Cred că mai bine ar fi să dăm 4 sau 8. Ca să ne vină ușor să aflăm un singur segment. Corect. Înțelegerea, pe 5 nu se împarte la 4. Pe 5 nu se împarte la 4. Și merge mai greu. Și de ce am spus, oare dăm numerele la întâmplare sau le dăm cu foarte multă atenție? Deci le dăm așa fel încât să fie un număr care se împartă la numărul de segmente care au rămas. Hai să fie 8. Adică 8. Modificăm așa cum da, spuneam. Încă pe platou mai rămân 8. 8. 8. 8 împărțit la 4 ne dă 2. Adică o singură bucățică. Bucățica înseamnă 2 prăjituri. A, deci. Modificat un profesor. Noi dacă... Unde? Uitați pe segmentul ăla, 4 segmente. Aici, da. Așa, punem 8, da? Da. Așa. Oricum, așa, deci dacă una din aceea mică e 2, facem 2 ori 4. 2 ori 4. Care ne dă 8. Una e 8. Și atunci a doua aia e tot 8. 16. Stați așa. 16. Alea două liniuțe vor fi 4. Deci 16 plus 4, 20. Stați puțin că nu prea ține minte. Păi 20 ori 2, 40, mama, că sunt 20 de bucăți acolo. Trebuie să fim concret. Trebuie să fim concret. Dacă avem, acolo avem 5 bucăți, deci avem 8 ori
Măi, tată, 20 de la ca să mama vrea să te ajute. Sunt de aici, sunt 20 de aceste micuțe? Da. Ca să nu mai pierdem timp. Sunt. Da. Și 20 ori 2. 2 fiecare. 40. Împărțit la câte? La 4. La 4 segmente 40. Egale. Uite, Daria. 40 împărțit la 40. 40 împărțirea la 4, 10. 10 ori 9? 90. Deci 90 de prăjituri sunt în... Că ați luat 8, că dacă ați fi luat 4, să fi rămas 4, nu mai erau tot 90. Nu, nu mai mergea. Deci faptul că am luat 8 aici, ne-am dus la 90. Dacă lăsam 4, erau vreo 80, erau jumătatea. Jumătate, 45. 45 de prăjituri până acolo. Da, păi încesc cu problema dinainte, când n-ați modificat. 3 pe 4 era și tot 90 parcă ne-au dat, nu? Da. Nu mai țin minte când ne-a dat recut. Da, 90 nu. Da? Da. Tot. Haideți să reluăm încă o dată problema și să înțelegem Daria exact. Mai vigilă. Atent. După care să vedem un moment superb al problemei. Că nu întâmplător voi conduc tot. Iată metoda figurativă, cât de folositoare este lucrul cu fracții. O să vedeți, este spectaculos. Ori, partea abstractă, când încep cu fracții și vorbesc acolo și nu știu ce, n-am argumente concrete ca să pot introduce. Da, e corect. Deci eu acum, ceea ce fac este un mod unic. Și pentru mine, pentru prima dată în viața mea, ca profesor, am hotărât să introduc fracții în varianta asta, de ieri începând. Aseară am mai finisat ideea, și mi se pare superb. Pentru că copilul, dacă nu înțelege ce înseamnă jumătatea, 3 pătrimi, toată povestea asta, abia aici, în concret, când face 3, 5 noim. Adică îl parte 95. Degeaba îi spun că numitorul face asta, numărătorul face nu știu ce, nu știu cum. Deci este un mod, repet, dacă vreți, unic, neexist niciodată. Nici într-un manual. Și am stare de bine când reușesc ca la o invenție. Faptul că în clipa asta se întâmplă așa ceva, exact la microfon, ai vă spui tu, este un rezultat al faptului că totdeauna m-am frământat să fac altceva decât toți ceilalți. Pentru că e o problemă foarte complicată, mama. Dacă vezi explicat așa, într-adevăr pare foarte ușoară, da? Da. Deci foarte ușor. Și acum ne întoarcem la un spectacol. Acum dacă îmi dați alta, o știu deci, pe de la tu, tu trebuie să înțelegi că la urma urmei, câte astfel de bucățele ai? Deodată ai fi putut spune. Păi am 20, când am calculat. Nu, 20, eu aș spune de la un calculator. În total, zice domnul. În total. Păi da. Am 40. Păi sunt 9. Și fiecare bucățică câte? Fiecare are câte? 5 ori 9, 45. 45. Adică fracția asta 15 pe 9, da. Înmulțită cu un 5, amplificată cu un, păi cu un 2. Hai, dacă amplificăm cu 2, cât ar face? 10 pe 18. Dar noi înmulțim cu 5 de dată, da? Cu 5. 25 pe 45. Face 25 pe 45. Bun. Dar dacă aș fi mulțit-o cu 10? Ar fi 50 pe 90. Ar fi fost, deci dacă mulțeam cu 10, ar fi fost 50 pe 90, da? De fapt, noi câte prăjituri mâncăm în prima fază? Din totalul de 90 de prăjituri, mâncăm 50. Corect, da. Da. Adică 5 pe 9 egal cu 50 pe 90. Da, e echivalent. Da? Este același lucru. Înseamnă că dacă suntem puși în situația aceea de a nu ne descurca cu fracția care e dată, putem să găsim echivalente a acestor fracții, înmulțind și numărătorul și numitorul pe același lucru. Ce nu înțelegi? 50 pe 90? Nu ți-e clar? De ce e echivalentă? E clar. Deci, insist. Daria, până la urmă, câte bucăți de astea micuțe am fi avut toate aici? 45. Nu. Nu, câte? În fiecare din asta, în fiecare din asta, 5, da, are de date. Este... cât am zis noi? 5. Asta de aici sunt 5, nu? Da. Așa, 5
5 ori 9, 45. 5 ori 9, 45 de aceste, da? Și 45 ori 2, fiecare este echivalentul a două prăjituri. 45 ori 2, 90. Deci numărul total de prăjituri este 90. Că prin asta noi ce am reprezentat prin toată chestia asta? Am reprezentat numărul de prăjituri. Și dacă am găsit la sfârșit că o bucățică de asta înseamnă două prăjituri... Hai, te aștept pe tine. Darea. Vreau să încep să te agăț ca să fii activă. Da. Ea este un pic pasiv acum. Da. Știi ce, Darea? Haide să-ți spun ce vreau să-ți spun în evidență, ca să ne înțelegem amândoi, că nu ne aude nimeni. Tu știi ce înseamnă fracții echivalente? Da. Că dacă este 5, ori vorbești de 5 supra 9, ori vorbești foarte bine de 10 pe 18, ori vorbești de 15 pe 27, așa. Ori vorbești de 20 pe 30, pe 30 și așa mai departe, da? Ori vorbim de 90, de 50 pe 90. 50 pe 90. Dar eu vreau să le propun pe 90. Ce? Vreau să le atrag atenția că din practică vine asta. Că 5 pe 9, care înseamnă segmentul ăsta, este același lucru cum aș fi 50 din 90. Deci, ori bucata asta, 5 pe 9, 5 bucăți din toată, din cele 9, ori înseamnă să împart pe ăsta totul în 90 de bucăți, în 45 de bucăți, parcă 45 a venit, nu? Nu, dar facem ori 2 în 90. În 90, să-l împart în 90 și să iau 50, este aceeași porțiune. Corect. Ori că spun că împart în 18 și iau 10 din ele, tot același lucru face. Deci ori că spun că împart în 18, adică fiecare în două, și fac 18 și iau câte 10 din ele, este același lucru. Adică se vede concret ce înseamnă 5 pe 9. Aici este, da? Bun. Insist asta. Insist la chestia asta că îmi place foarte tare. Ori 5 pe 9, Daria, este egal cu 15 pe 9, așa. Mai multe. O să o luăm mai clar. De segmentul ăsta, Daria, care înseamnă segmentul împărțit la câte? La 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 9. Deci ori vorbesc de 5 pe 9, care din segmentul ăsta înseamnă că l-am împărțit de nou și am luat 5, 1, 2, 3, 4, 5. Deci în segmentul ăsta, ăsta este 5 pe 9. Sau foarte bine, dacă îl împart în câte? În fiecare în două. Fiecare în două. Înseamnă că voi avea 18 bucăți. Da. Că 2 în 2 în 9. Deci în 9 a fost așa. Da, 18 bucăți. Da? Și dacă îl împart acum, iar în două, fiecare segment în două, fiecare segment în două, câte astfel de segmente am în momentul de față? În momentul de față 18. Am 18 segmente. Și dacă iau 10 din ele, tot același lucru este. Da? Deci iată că este același segment. În clipa în care iau, câte am spus? 10 din 18. Așa, 10 din 18. Așa. Deci, dragilor, este 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Așa, mai mare un pic, l-am micșorat probabil între timp. Deci, 5 pe 9 este același lucru cu 10 pe 18. 10 pe 18. Adică același segment este ca lungime. Ca lungime. Însă sunt probleme în care avem nevoie să multiplicăm. În loc de 5 pe 9 să vorbim de 10 pe 18. Sau sunt situații când vorbim de 15 pe 27. Da? Deci finalul, ideea este că în practică avem nevoie de echivalențele acestea.
Deci dacă am fracția 5 pe 5 pe 9, a cărui lungime este reprezentat de segmentul ăsta, este același lucru cu a zice 10 pe 18. Este același lucru cu a zice 10 pe 18. Este esențial. Acum am posibilitatea să vă spun ce minunat se întâmplă când cu ochiul percepem că 10 pe 18, 10 pe 18 înseamnă același lucru cu 5 pe 9. Concret. Că așa le spuneam noi, mulțim cu 2 și ăla și ăla. Dar îi comunicam algoritm că e bine așa. Dar acum cu ochiul percepe că este același lucru. Da? Egal mai departe... Dacă aici, dacă creștem, nu trebuie să creștem și următoarele care vin după. Adică și restul de aici, nu? Nu, adică de exemplu, dacă noi acum am crește la 10 pe 8, acolo nu ar trebui să fie... 10 pe 18? Da, la 10 pe 18. Acolo nu ar trebui să fie 6 pe 10? 6 pe 10? Nu, e tot 5 pe 9. Asta încearcă domnul profesor să zic. Nu, adică jos, adică să... Crește, dacă acolo ar fi... A, dar nu am uitat de probleme. Eu vreau să insist pe ceea ce înseamnă șansa pe care o avem pentru înțelegerea fracțiilor echivalente. Deci problema s-a terminat acum. Deci acolo am terminat, toată problema. Dar întreb, dacă ar fi o problemă așa și cum? Noi am vrea să facem în acest mod să mărim de 2 ori, așa ar trebui să facem? Dacă ar trebui să mărim de 2 ori, ce? Să înjumătățim segmentul mare, zice, să-l dăm în 2 și atunci facem cum ați făcut din 15 pe 9, 10 pe 18. Să-l mărim, zice ea, dar practic e același segment. Da. Deci, în momentul, valoarea lui este aceeași în conținut, tot aceeași segment, același segment rămâne. Ori 5 pe 9, ori 10 pe 18, ori 15 pe 27. Este același lucru, ca și cum aș împărți pe ăsta în 15 și aș lua cât? 27. În 27 și aș lua 15. Din 27 și aș lua 15. Da? Deci, același lucru ca lungime, reprezint din tot segmentul de mai sus. Deci, din tot segmentul, din întreg, faptul că vorbesc de 5 pe 9 din el, care înseamnă segmentul ăsta, sau de 10 pe 18, 5 pe 9 egal cu 10 pe 18, egal cu 15 pe 27, egal cu 20 pe 36, iată 20 pe 36 vine și mai ușor. Adică îl dau încă o dată în 2 pe fiecare, să fac 36, că sunt aici 18, nu așa? Sunt 10. 10? Deci, ați luat 10 din 18. Așa, așa că din tot ăla e 18. Așa, tot ăla e 18. Și acum, ca să fac 36, iau 36 din ăla. Deci, atenție, ceea ce am reprezentat acum, trebuia să dus așa. În tot întregul, împărțit fiecare așa, și aș fi avut cât? Aș fi avut... Și luam 10 din 18. Luam 10 din 18. Așa. În continuare, ăsta ar fi trebuit împărțit da, în 2. Până la final. Aș fi avut 18 și luam 10 din 18. Da. După aceea împărțim în 27 și luăm 15, în 36 așa, și în 20. Așa. Asta vreau să spun. Că în final, 5 pe 9, ca mărime din tot întregul, este exact cum aș spune 10 pe 18 din tot întregul. Corect, acela. Sau 15 pe 27. Sau 15 pe 27 și mai departe. Asta am vrut să, așa am insistat, că fracția asta 5 pe 9 din întregul acela este ca și cum aș spune o 10 pe 18 din întregul respectiv, sau cum aș spune 15 pe 27 sau 20 pe 36 din întregul respectiv. Este aceeași lungime de segment. Aceeași tot timpul. Așa că sunt situații când, în loc să vorbesc de 5 pe 9, trebuie să ajung la 20 pe 36. Pentru că, iată, 5 pe 9 adunat cu 3 pe 5, să zic, nu e o treabă foarte simplă, pentru că cele două fracții nu sunt vecine, nu sunt din aceeași familie. Și trebuie adus același numitor. Și atunci, aducerea la același numitor înseamnă, de fapt, aducerea la fracția asta într-una echivalentă cu ea, care înseamnă cine? 25, că mulțesc cu 5 și numărător și numitorul, înseamnă 25 pe 5, ori 9, 45, da. Plus cealaltă pe care o aduc la echivalenta asta, da. Mulțim cu 9 și face 27 pe 5, ori 9, 45. Și acum, cele două fracții sunt din aceeași familie ca numitor, nu? Și având același numitor, am văzut
cum anume se întâmplă, adunăm părțile întregi, câte vom avea un loc. Da? Și numitorul rămâne. Și numitorul rămâne 45, deci de aceea sunt nevoit să mă gândesc în calcule la fracția echivalentă acestea. Da? Și în momentul în care am mai două fracții care sunt de adunat 5 pe 9 și 3 pe 5, ei bine, am echivalentul, ca să am același numitor, pentru că două fracții care au același numitor este o treabă foarte simplă. Adică întregul acela a fost împărțit în același număr de părți și adun părțile. Deci, ăla de sus îmi spune câte părți iau într-una și câte iau în cealaltă. Da. Deci, suma a două fracții presupune aducerea lor la același numitor ca să pot opera. Da? Mai lucrăm, că suntem la început. Suntem la etapa când tu pe aștept le știi. Dar eu acum vreau să motivez de ce e important să facem operații operații cu fracțiile și astea. Hai să mai zicem așa. Mai are o problemă și îmi dau seama la cheia, mă înțeles. Dar, păi, ușor, nu se poate la prima. Trebuie să insistăm. Eu, unitatea de măsură, ea aici, este unitatea de măsură pentru toți cei care mă adresez. De aceea eu acum caut surse în mine, să văd ce exemple găsesc ca să mă fac și mai bine înțeles. De aceea trebuie să depunem efort maxim pentru că ne propunem să găsim o tehnică concretă de lucru în momentul de față. Așa. Atenție, Daria, ce spun acum e foarte important. Deci, pe un platou, într-un coș sunt prune. Da. Într-un coș sunt prune. În prima zi, bunicul vinde 3 cincimi din numărul lor. În a doua zi, vinde o doime din total. Nu din rest. Din total. Dar care total? Că e deja din numărul avut. Total care l-a avut la început. Din numărul lor, din câte prune au avut. Dar încă nu avea. Păi adică nu știm cât avea. Nu știm cât avea. Dar ești totuși la vânzare cu... Dar el deja a vândut și atunci nu mai avea câte avea. O secundă. Așteaptă, că ai să faci. Aici e povestea. Asta e. E o formulare diferită de ce știe tu, bravo. Deci, în prima zi vinde 3 cincini, deci bunicul se duce cu un număr de kilograme, hai să zicem, cu un număr de kilograme la piață, să vândă prune, da? Nu știm cu câte kilograme se duce. În prima zi vinde 3 cincini din cantitate. Din cantitate. În a doua zi vinde o jumătate din toată cantitatea. Ia zice, dacă au vândut, cum de unde s-a mai vândut o jumătate din toată cantitatea? Da, deci, aici ca e, știți, ca e esenț, nu? Am înțeles. Vinde o șesime, poftim. Dar tot din toată cantitatea nu are sens. Dar are. Păi, dar dacă, de exemplu, eu am 10 mere, am dat 2 mere și eu am dat 2 mere și rămân cu 8 mere. Și apoi trebuie să mai dau încă... O șesime din ele, o șesime din ele are rost, din toate cele 10. Din toate, că tu te gândești la segment acum. Da, ia. Tot în raport cu segmentul ăla, nu cu restul. Ai înțeles? Asta când facem segmentul, ai să vezi. O de doimii... O șesime, o doimie nu mergea. Nu mergea că depășea întregul. Deci o șesime din toată cantitatea, da? Și la sfârșit constată că îi rămân 10 kg. O să vedem. Cu semne întrebare dacă are rost. Da. Cum te-ai gândit tu să pleci în problema asta, Daria? O să rămâne. Așa, cum te-ai să faci? Sigur că da. Păi facem un întreg, cu 5 segmente. Întregul împart în 5. Foarte clar, așa, întregul împart în 5.
3, 4, 5. Așa. Vinde din toată cantitatea 3 din ele. Și nu vă mai prindeți acum. Stai că te prind. Nu mă prindeți. După aceea, în a doua zi, vinde o șesime din tot din toată cantitatea. Deci așa, mergem în jos, deci tot așa două. Nu din rest. Da, nu din rest. Din tot. Din toată cantitatea. Deci trebuie să iei toată cantitatea din nou. Luăm din nou toată cantitatea, vezi? O împarți în 6. Așa, da. Și... O împarți în 6. Și iau 1. Și iau o serie șesime. Da, dar noi deja am luat 3. Adică luăm 4. Stai. Nu. Șesimea aceea... N-ați împărțit, domnule. N-am împărțit-o. Deci trebuie să bată în 6, da? În 6, poate să fie mai mici. Și eu trebuie să le fac în legătură cu astea. Păi că înseamnă că la 4. Și au mai rămas și acolo o să rămână 4 și are 6. Nici vorba. Stai să vezi. Stai că îmi vine foarte greu să iau șesimea asta. Foarte greu. Și să o pot corobora cu celelalte de sus. Corect. De aceea am să imaginez varianta în care împart pe asta pe fiecare din ele în 6. Segmentul de sus, Daria. Fiecare cincime de aici o împarte în 6. O împarte în 6 mai mici. 1, 2, 3. Deci de aceea am reluat-o de aici, de nou. Cele 5, da? Fii atent, Daria. Și acum fiecare segment îl împarte după profesor în 6. Păi da, dar noi deja am luat. Dar nu ținem cont de asta că am luat. Deci cât l-am luat, le lăsăm deoparte. Da. Acum, fiindcă am nevoie de șesime și mi-e foarte greu să împart, în legătură cu ceea ce făcusem mai înainte cu împărțirea aceea, procedez așa. Pe fiecare o împart în 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5, da? 5, da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, da? Da. 1, 2, 3, 4, 5. Așa, așa. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vezi, Daria? Acum eu pot să constat că acum am câte bucăți de astea? În fiecare am... Câte bucăți de astea micuțe are tot întregul ăsta? E 6 ori 5. Câte? 6 ori 5? 30. 30. Adică, vezi tu, 30 având de astea micuții. În prima zi vinde 3 din 5, adică câte vinde dacă le raportezi la... Dacă, adică 30 împărțit la 3. 30? Nu. No. 30 împărțit la 5. 5 ori 3. Ori 3. Adică 30 împărțit la 5, care dă 6. 6 ori 3, 20... 6 ori 3? 6 ori 3, 18. 18 segmente. Deci 18 de astea deci, va fi 6 cu 6, 12. 18. Și cu cât? Și cu 6, nu? Da. Ăsta 6, da? Deci 3 segmente sunt 18. Deci astea sunt 18. În loc să spun de 3 cincimi din întreg, în loc de 3 cincimi, care asta înseamnă 3 cincimi, da? 3 cincimi. Tot atât de bine pot să spun că sunt 18 din, deci, din 30. Asta e faină. Dar înseamnă segmentul ăsta e tot ăsta. Ai înțeles? Da. Și acum deci mai vine... Deci un segment fiind 6. Dar și cât vine la a doua zi? De-abia acum pot să fac. În a doua zi vinde 1 pe 6. 1 pe 6 din toată cantitatea. Adică din toată cantitatea. Adică cât? Un segment era mai mare sau un segment mic? Mare. Păi, o șesime, o șesime din tot, din 30. O șesime din 30. Un pe șase din 30, cum faci? Păi, 1 pe 6 din 30, adică... Adică 30 împărțit la... 30 împărțit la 6 ori. Și cât fac? 5. 5 vinde. 5 micuțe din alea. 5 de astea. Ai înțeles, Daniel? 1, 2, 3, 4, 5, mă atât. Asta e spectacolul, că ai putut
număra pe ăstea 5. Deci a doua zi el vinde atât. Astea sunt cele 5, da? 5, nu, o șesime. O șesime din întreg. Da, și cât mai rămân? 10 kg. Și cât rămân? Dacă rămân aici? Deci 7 segmențele mici. 7 și cu 1? 6 și cu 1, 7. Trebuia să dau un multiplu de 7. Da. Acum mă întorc și dau un multiplu de 7. 14, 2, cum vrei 7? 14. 14 kg. Și întrebarea este, câte, ce cantitate a avut la început bunicul? Corect. Cât a vândut în fiecare zi? Corect. Da? Dacă mai ușor, dacă un segmențel din ăla e 2. Aici este povestea, nu că și... Dacă un segmențel din ăla e 2 și noi avem 18 segmente mici. Nu 18, cât avem în întreg? Deci dacă noi avem un segment deci, de ăsta, fac 2, hai, la mulți ani. Și într-unul din acelea mare noi avem 6. Și într-unul atunci face 6. Atunci într-un segment dar avem 2. Dar în total, câte am zis că avem? 30. Cât de ușor este dacă am înțeles că fracția 3 pe 5, aici e povestea, a fost dusă în egala sa 18 pe 30. Adică a fost înmulțită cu cât? Cu 6. Deci iată fracția 3 pe 5, ca să-mi ofere posibilitatea să lucrez cu unitățile de șesimi. Și să fac problema. Da, să pot face problema, trebuie să o aduc pe fracția asta 3 cincimi în 18 pe 30. Și numai atunci, vezi, deci practic noi am plecat de la o șesime din toată cantitatea și ne-am dus. Deci având nevoie de o șesime din toată cantitatea, problema... Ar trebui să mai împărțim. Nu mai puteam împărți acolo, nu? Și atunci a trebuit să fac mișcarea asta. În concluzie, în foarte multe probleme, avem nevoie să surprindem pentru a continua problema și pentru a avea șansă să o rezolvăm, să reducem la echivalenta, sau fracția echivalentă a acestei date la început. Și după nevoie, am mulțit cu 6, din ce motiv? Ca să pot face șesimea din tot întregul. Corect. Și să fac legătura între cincimea de sus și cu șesimea din tot întregul. Corect? N-am cum să fac decât așa dacă mulțesc cu 6. Da. Și aici este foarte clar importanța aducerii, să spunem, fracții respective pentru nevoia de a continua problema într-o fracție echivalentă. Prin amplificarea aceea. Asta cred că nu știu niciunii de... Nu. Astea sunt probleme de aritmetică la ei. Care ar trebui înțelese așa, așa la nivelul lor. Așa ca mai târziu se poate înțelege ce se întâmplă. Asta. Deci la predare, dragilor, colegii mei, toți cei care sunteți învățătorii, aceștia care vă aflați acum, cât de curând cu copiii va începe perioada în care veți face fracții. Dar le fac pe niște lucruri aruncate acolo undeva, fără să facă legătura cu metoda asta figurativă. Iată metoda figurativă. Pentru că, așa cu nepoțelul meu, aveam următoarea discuție. Metode, vreau metodele toate. Mersul înapoi, figurativ, nu știu ce, comparații, falsa ipoteză, așa după. Bun, mi-a spus, să știi că nu există granițe severe între asta și asta. Sunt probleme unde putem face apel la câte două metode la un loc. Depinde, două sau trei, depinde ce problemă, cât de complicată este. Și atunci, ușor a înțeles și... Îți vedea filme, sunt și filme spectaculoase, el a înțeles foarte bine. Deci ceea ce fac eu acum, este, dacă vreți, o parte metodică pentru ceea ce ar trebui să facă învățătorii când introduc noțiunile acestea de fracții la clasa a patra. Pentru că neștiindu-le și neînțelegându-se, se întâmplă ca ajung într-a cincea, n-au nicio idee. S-a terminat acolo, au făcut undeva într-un curs. Și asta e marea drama școlii. Nu se înțelege că lucrurile nu trebuie făcute cantitativ. Mult acolo să fie. Sar de la una la alta, fără să faci legătura între noțiuni și te trezești că se evoluează și parcă am auzit fracții. Parcă am auzit celălalt, dar nu știu de ce. Dacă, hai să vă spun, ei ajung automatism, prin ceea ce înseamnă, mă rog, repetiția făcută de mai multe ori, să înregistreze acele lucruri, dar fără să înțeleagă rostul lor. Construim mulțimea numerelor reale. Uite, la clasa 7 acum nu am
Mai am venit cu radicale, care înseamnă numere iraționale, dar ei n-au în urmă toată structura asta bine făcută. Și de aceea sunt greutățile mari. Da? Deci, noi nu ne așteptăm ca acum, în clipa asta, să fie reușit, pac, performanța să dar fie... Dar cum asta deja ați probleme dar... foarte grele, domnul profesor, foarte, pentru începutul foarte, fracției. Foarte dificile, foarte dificile. Pentru începutul fracției. Dar sunt probleme date pe la etape de excelență, la... Nu numai. Eu m-am dus la, mă rog, mai multe etape. Ați văzut când am mers cu faptul că am păstrat diferența, ei, da, problema de curge. De da. Curge, frumos. Da, aici deja... Că păstrez segmentul. Exact. Tot același segment îl păstrez până la urmă. Da. Atunci problema merge, zice, gata, ce, gata, știu. Dar cum ai rupt segmentul același? Nu ai poți păstra legătura cu el, decât dacă îl multiplici de atâtea ori. Asta este secretul. Da. Da. Asta cred că debea mai târziu, fac nu la pata. Nu la pata, fac la pata. Da. Uite că am avut așa o problemă. Uitați la probleme ce cu George, vezi ce problemă interesantă, mi-a venit propus acolo, că are făcut un drum, un cetățean. Așa. Și merge cu bicicleta și cu mașina. Da, pe aia am da? Da, pe jos cu bicicleta și cu mașina. Așa, și constată că ar mai avea nu știu cât până când se atingă, nu știu ce. Uitați, acolo, aceeași mai fost câteva în genul lor, care m-au fascinat. Și acolo mi-am dat seama cum să spun, cât de tare și cât de frumos te poți implica tu, profesor, învățător, dacă cobori până acolo. Păi, copilul înțelege, dacă ajungi la... Acolo, la el. Da, da, la rotița aceea, să miști. Exact, altfel îi plictisesc. Da, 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 este deasupra. Da. El nu înțelege utilitatea și de aceea... Dar, ia, hai să mai vedem încă o dată. Ce mesaj am vrut să-ți comunic eu ție și tuturor prietenilor? Câtă vreme, la 3-5-5, diferența este de 2 și eu păstram aici o doime, sau, nu? După aceea, mergea frumos. Dar când am stricat jocul, da, deja a trebuit. Totul s-a schimbat, chiar dacă mergeam în raport cu rest și ziceam o treime din așa, tot dificilă de mea problema, tot trebuia să par de fiecare în trei, ca pe urmă să fac treimea din ce urma. Da, foarte interesant. Da? Deci foarte de aceea eu insist, și am să mai insist, toate orele noastre, că nu ne fugărește nimeni. Important este să așezăm lucrurile cum trebuie, să fie înțeleasă problema ca atare. Deci, tot efortul meu îl fac într-o singură direcție. Să înțelegem, deocamdată, utilitatea fracției acestei echivalente. Că după ce am înțeles, iată că acum eu întreb, ce cantitate am vândut în cele două zile? Mm-hmm. Păi în cele două zile, ea trebuie să ne aducă 3-5-5, să ne aducă 3-5-5, cu o șesime. Corect. Adică... Aia... Păi da, că au vândut 3-5 în prima zi și primul au vândut o șesime tot din cantitatea păi inițială. Păi acolo putem să adăugăm adică să punem acolo 5 și acolo 6. Păi cât a avut în total? Cât 60. 60. Și ei au mai rămas 14. În două zile a vândut? În diferență. Vândut. Sigur că da. Acum la nivelul ăsta care a făcut-o. 14. Da? Deci foarte ușor te descurci. Dar tu acum ai în ideea că fracția asta o aduci prin amplificare cu 6, același numitor, iată că eu încep să-i vorbesc de ce. Adică 40 și... 18. 5. 18 pe cine? Pe 5 ori 6, 30. Adunat cu 5 pe 30. Am mulțit cu 50. 5 pe 30. Care înseamnă acum? Este egal cu 23 pe 30. Și 23 pe 30? 23 din 30, fiecare însemnând câte 2. Da, 23 ori 2. Adică 46. 46 adică din 60 adică de kilograme făcut 14 pe care au rămas. Adică 46 de kilograme. Deci așa și așa lucrurile merg foarte bine. Și acum ce? I-am dus spre operația de adunare două fracții. Da? I-am dus pe nevoia de a avea chestia asta. Rezultatul figurativ i-a dus spre ce spuneam, 4-6 kg. Acum, le adunăm pe acestea, nu? Și ori cine trebuie să mulțesc, ori doi, pentru că... Fiecare segmentel din aia era. Așa, e o treime. Și acum, iată, mai pot zic că este 23 ori 1 pe 30. Nu? Deci 23 de bucăți de astea, de 1 pe 30. Da. Și atunci am adus pe operație de mulțire, ușor.
că o singură porțiune de asta înseamnă 2 și 23 ori 2 fac 46, nu? Și iată-l pe 46 kg, iată-l pe profesorul ușor care avansează, care înțelege că nu te poți duce cu lopata aruncând în capul copilului informațiile, ci trebuie să-i dai gradat și motivat. Da. Da, gradat și motivat ca el să meargă ușor, ușor. Eu am avansat foarte repede acum în lecția asta cu ideile. Dar sigur că le iau și data viitoare și tot insistă până când se așează foarte bine ideea. Și importanța fracțiilor, pe asta am tot insistat, importanța fracției echivalente. Și cum o mulțim și o aducem acolo ca să am acea ajutor și cum putem simplifica înapoi. Că ne ducem spre fracțiile cele ireductibile. Da. Nu? Care ne plac foarte tare, nu ne plac fracții reductibile, că greoază exercițiul mai târziu, corect, când facem. Și de acum, după un timp de, ne desprindem de partea practică, începem operație cu fracții abstracte. Da, fără segmente, că este minte, da, cu segmente. Da, nu că se termină. Dar de acum el vrea să opereze mult mai repede, fără să mai facă reprezentarea. Că înțeles că toate au un rost. Și când trecem și facem ecuații, punea problemă în unei ecuații, că l-am făcut la clasa a șaptea, așa, asta se poate face, notăm cu X cantitatea, nu știu ce, nu știu cum. Și atunci se vede că cei ce au făcut la fracții își găsește aplicații imediate. Deci, de la partea practică spre teorii, aici ne plimbăm sus cu partea teoretică, ne formăm fel de fel de rezultate interesante, după care ne întoarcem la practică. Am făcut lucrurile acestea, am deținut niște rezultate, cum adunăm două fracții, cum ne mulțim, cum ne împărțim, da, ori de efectorii pe operație și mai departe, și până ne întoarcem când formăm o ecuație, introducând, să spunem, o necunoscută acolo și facem o ecuație și toate acestea trebuie să aibă logică. Deci, eu insist pe partea asta, cât am să pot de tare, pentru că ăsta e momentul important al activității unui profesor. Nu pur și simplu să le dăm, să le spunem algoritm, faci așa, faci așa, faci așa, faci așa. El dacă uită un pas din tot, faci așa, faci așa, strică tot. Dar dacă îi motivăm fiecare pas și îl înțelege riguros, de la etapă la etapă, și totul făcut într-o succesiune logică, atunci el nu are cum să mai uite. Da? Deci nu-i comunicăm algoritm, ci descoperim algoritm. Asta e deviza mea. Deci nu comunicăm algoritm, nu-i spunem pași, toată școala, tu elevă când ai fost mie la în bancă, toată lumea face asta, se comunică, face așa, face așa, dă-i drumul cu limite, dă-i cu derivate, dă-i nu știu ce, nu știu cum. Dar care-i rostul lor? Ce se face o derivată? Ce faci nu știu și mai târziu? Toate sunt argumentate. Vorbeam seară cu Andreea, după ce ați plecat voi, și spuneam, măi, Andreea, trebuie să stăm iarăși de vorb mai mult aici. Vreau să-ți arăt că nu facem limite de funcție acolo de dragul de a le face. Așa mai fac. În concluzie. Dar hai să mai facem o problemă în genul acelea de a nu amintesc. O problemă. Eu mă gândeam la aceea. La ce te gândeam? La operație cu fracții, nu? La aceea care vrei să-ți cu A de la A la B, cu mersul pe jos și cu asta? Nu știu dacă la aceea. Vreau acele exercițiuri când îmi dădeați un exercițiu și așa mai lung, mai lung, mai lung. Știți că i-a dat ordine efectorilor operației și a parantezilor în fracție. Da, și e plăcut mare. Nu, adică, știți că ne-ați dat adunări scăderile morții paranteze. Cu fracție. Cu fracție. Nu mă se face așa. Pentru antrenamentul, pentru bucuria ta de a-ți... Vreau să-ți împlinesc acest vis, da? Acum, pe loc. Deci, spunem așa. Facem un exercițiu în care o zicem operații cu fracții, dacă tu ce știi pe astea. Și vrei să faci exercițiul ăsta. Da, este plăcerea pe care ți-o... bucuria pe care vreau să ți-o îndeplinesc. Mulțumesc! Deci așa. Deci, o treime aduna cu două cincii din care scădem o șesime, tot în paranteză, împărțit la 3 pe 4, este egal cu. Pentru ce putea așa să punem? Mai până ne încălzim. Păi, mai întâi facem ce avem în paranteză. Așa. Și facem 1 pe 2 plus 3 pe 5. Nu avem același numitor. N-avem.
Și putem să mulțim cu 5 la 1 și cu 3 la celălalt. Deci care este numitorul pe care tu l-ai în minte comun tuturor? La ce numitorul comun tuturor? Da. La 30. 30, da? Deci 30. De aceea fracția asta 1 pe 3 vrei să ajungi cu cât să fii supra 30? Cu 10, nu? Da. Pe a doua cu cât? Zi. Dacă pe aceasta cu 10, pe a doua cu 6. Cu 6. Și pe ultima cu 5. Și pe ultima cu 5. Și atunci va fi egal cu 10 pe 30. 10 pe 30, sigur că da. Plus 12 pe 30. Da. Ăsta într-o paranteză. Nu. Păi, dar mai avem împărțirea. Da, mai e minus. Nu mai, dar mai este minus aici. Păi da. Minus 5 pe 30. Așa, da. Minus 5 pe 30. Închidem paranteza. Împărțim la 3 pe 4. Și acum putem face paranteza. Putem face în paranteza. Da. Avem două în paranteză. 22 punem un singur numitor. Punem un singur numitor, că n-are rost. Să mai fie fiecare, nu? Da. E singură fracție. 22 minus 5 pe 30. Deci face 22 minus 5 pe 30 împărțit la 3 pe 4 și este egal cu 22 minus 5 17 pe 30. Da. Pe 30. Împărțirea 3 pe 4 și egal cu? Și este egal cu trebuie să găsesc unul care să se pună la ambele. Dar păi cum se împart? Mai împărțire. Cum se împart fracția? Am uitat, sigur. A, da. Mulțim pe prima, cu a doua inversat. A, da. Da? Că la mulțire știi numărători. Da, deci, facem. Deci, deci 17 este egal cu supra 30. 17, ori? Oricât? Ori 4 pe 3. Ori 4 pe 3, corect. Am uitat. Sigur că da, dar asta se întâmplă. Dacă nu facem un lucru repetat, exact cum mai pune niște farfurii unea peste altele, toate noțiunile care vin, și aceea farfurii au fost tot mai jos, foarte greu mai ai acces la ea. Deci tot timpul trebuie să încercăm să ajungem și farfuria de jos, din stivă, deasupra. Asta este. Și 17 ori 4. Și că ai dat un profesor, tu zici, trebuie să mai simplifici. Mă uit dacă pot simplifica. A, da. Dacă așa, pe 7, are așa, 30 are mai mulți, dar 17 nu are pe nimeni. Deci 30 deci are de surprizor? Nu. 3, 4 are 2, dar... Pe 2? 3 nu, pe 2, dar... 3 nu are nimeni, așa deci nu. Deci nu se poate să... Dar după mulțire, 2 vine pe aici cu 30, da. Iasă. Deci păi de aceea... 30 cu 40 nu se poate. Cu 4, da. Dar cu 4, 4 nu. Se poate. Ba, cum? Da, prin 2. Dacă sunt parte la 2, 2, 30 sunt parte la 2. Este unul comun. Nu prin 4 total, dar prin o bucată, o parte din el. Prin 2 și 17 cu 3, nu. Nu mă, 2 și acolo rămâne? 15, nu? Și 30 sunt parte la 2, la același număr trebuie. Ai înțeles? Păi da. 4 cu 30 se simplifică prin 2. Deci avem 17 atât 4 se simplifică prin 2. Da. 15. Va fi 17 pe 15, da. Ori 2 pe 3. Ori 2 pe 3, corect. Și nu mai ai nimic nicio șansă, deci am mulțește acum. 17 ori 2, care ne dă... 34. Da, așa. 34, 15 ori 3, 5 ori 3, 15. 45. Bine. Da? Dacă nu faci mai repede. Așa. 34 pe 45. Ce este de remarcat este următorul lucru. Noi puteam să facem 17 ori 4 în seara. Deci puteam să facem 17 ori 4 supra 30 ori 3. Da? 17 ori 4 supra 30 ori 3. Și 17 ori 4 făcea cât aici? 17 ori 4 mulțim. 17 ori 4, 34. Nu? 17 ori 4 trebuie să mulțim. 17 ori 7 ori 4, 28. Ah, ok. 7 ori 4, 28. 2 le ținem, 4 ori 1, 4, 68. 68 supra, 90. Da. Și acum simplificăm. Și acum simplificăm. Se poate simplifica prin 2. Prin 2. Și face 34. Egal cu 34 pe 45. Dar nu-ți dai seama că am făcut ca bulă? Adică am mulțit aici pe împărțim. La ce pierdem timpul? Dar nu pierdem timp. Asta facem. De-aia noi suntem la profonai și nu facem
chestii de astea să pierdem timpul, ci pur și simplu facem ce trebuie la timp. De avem aici exerciții de făcut și pierdem timp. Da, da, da. Deci de aceea... Da, profesor, da? Păcat că mi-a dat un așa cu numere mai mari ca să facem metoda aia frumoasă cu descompunerea. Da, o să facem pe acela. Mai facem, mai facem, da. Avem tot timpul din lume. Tot timpul din lume și mai ales ce ne propunem în timpul adea? Stai, am uitat să le spunem. Like și share-ul ne-am spus și am tot făcut niște lucruri foarte importante. Dragilor, noi am uitat, dar voi nu uitați, nu? Așa zic, noi am uitat, dar voi să nu uitați asta. Nu uitați asta. Este foarte important. Dacă acum apăsați butonul de like, vă felicit. Da. Și share, ca să vadă toți. Și, da? Și un comentariu. Așa. Și un comentariu la lecție. Da, așa. O problemă, mai ceva, că știu unde locuiești. Da? De acolo, de acasă, la tine, tu poți face acest lucru. Bine, hai să facem sinteza corectă. Am făcut operații cu fracții, am făcut metoda figurativă. Deci, metoda figurativă. Operații cu fracții, ca să luăm așa. Operații cu fracții, metoda figurativă, aplicată la operații cu fracții. Asta este, da? Metoda figurativă. Aplicată la operații cu fracții. N-am făcut metoda aceea, cum se numește, fără fracții. Operații pur și simplu cu fracții, așa independent, fără să... Am făcut și acum, am făcut ceva operații. Deci, fracții echivalente, am vorbit fracții echivalente, foarte important, da? Fracții echivalente. Importanța lor. Importanța lor în rezolvarea problemelor. Faptul că problemelor cu fracții, se înțelege, da? Și operație cu fracții. Da. A fost o oră uimitoare. Da? Le mulțumim frumos că ne-au urmărit. Să scriu eu o notiță, să nu mai scriu, da. Să spunem și de la... Din când în când, când e momentul acela frumos al lecției. Deci ca să știi. Ca să știți, noi am zis gândul nostru, dar și share. Dar am crezut că deja ne citesc gândurile. Așa. Deci nu m-am reușit. Promit că ne vor citi. Am crezut. La revedere.